Bună ziua și bine ați venit! Vreau să vă mulțumesc că v-ați făcut timp să priviți această idee uimitoare pe care prietenul dumneavoastră a dorit să o împărtășească cu dumneavoastră. Suntem o comunitate de stil de viață și călătorii, accesibilă doar pe bază de invitație VIP, care s-a extins deja în peste 60 de țări din întreaga lume. Ca ambasador de brand al celui mai inovator club de stil de viață, Viago, avem ceea ce descriem ca fiind cel mai distractiv și incitant program de recomandare pe care industria călătoriilor l-a văzut vreodată. Avem oportunitatea de a explora unele dintre cele mai uimitoare și exotice locuri din lume la cele mai mici prețuri de angro. Credem că acest concept revoluționează industria, atât de mult încât Viago este compania de călătorii și stil de viață cu cea mai rapidă creștere din lume. Aceasta este creația unui gigant al industriei, cu peste 20 de ani de experiență și ceea ce ne face atât de unici este că, spre deosebire de alte companii de călătorii, Viago nu se concentrează pe a face bani din vânzarea de călătorii. Viago își generează profiturile pe care le împărtășește cu ambasadorii săi de brand prin vânzarea de abonamente similare cu Sam's Club sau Costco. Iată cum funcționează abonamentul clubului. În loc să vândă călătorii pentru comisioane, așa cum vezi pe alte site-uri precum Expedia, Booking.com și Hotels.com la prețuri de retail, Viago elimină comisioanele și oferă membrilor clubului cele mai mici tarife de angro cu economii de până la 70%. Permiteți-mi să vă dau câteva exemple. Iată Caesars Palace, Las Vegas, 33%, reducere la doar $101 pe noapte, inclusiv taxele de stațiune. Sau ce ziceți de Millennium Hotel, New York, cazare în mijlocul Times Square, economisind peste $400 pentru 2 adulți. Și în cele din urmă, dar nu în ultimul rând, Miami, Florida, cazare la Sol Miami, economisind $140 pentru o singură noapte. Chiar pe plajă, cu economii de peste 36%. Ca membru Club Viago veți avea propriul DVC login privat cu acces la peste 1 milion de proprietăți din întreaga lume, cu reduceri la hoteluri, stațiuni, linii de croazieră și închiriere auto. Acum, motivul pentru care mulți aleg Club Viago este că fiecare dolar în abonamentul DVC vă oferă puncte. Reduceți costul uneia dintre evadările noastre, unde punctul și dolarul sunt echivalente. Așadar, când deveniți membru Club Viago, gândiți-vă la el ca la un cont de economii de vacanță, unde fiecare dolar în abonamentul DVC poate fi folosit pentru una dintre călătoriile noastre. Așadar, imaginați-vă că aveți acces la pachete de vacanță unice de 4 și 5 stele la prețuri exclusive doar pentru membri. Acestea sunt vacanțe fără stres, unde nu trebuie să vă faceți griji despre unde veți sta sau ce veți face. Compania se ocupă de tot, permițându-vă să vă prezentați, să vă relaxați și să vă bucurați. Iată un exemplu de excursie pe care am făcut-o la Playa del Carmen, Mexic. 5 zile, 4 nopți la resortul Fives Beach, cu petreceri VIP de bun venit și de rămas bun organizate doar pentru membrii noștri și excursie inclusă. Reduceri în tot resortul, transferuri dus întors de la aeroport și, cel mai important, acest pachet este all-inclusive. Ceea ce înseamnă că atunci când ajungeți, puneți portofelul deoparte și vă bucurați. Prețul de retail pentru această excursie depășește $1.700 de persoană doar pentru cazare, dar membrii noștri primesc toate aceste extrauri incluse pentru doar $649 de persoană și puteți aplica 300 de puncte, reducând prețul la doar $499 de persoană. Ce este nebunesc este că excursii ca aceasta ar trebui să coste o primă, dar cu puterea de cumpărare în volum a Viago, aceste evadări sunt de obicei prețuite sub tarifele de angro. Iată încă una, Da Nang, Vietnam. 5 zile, 4 nopți la un resort de 5 stele pentru doar $475 de persoană după aplicarea punctelor. Sau ce ziceți de o excursie de vis în Dubai? Cu atât de multe incluse veți avea nevoie de o vacanță după vacanță. Și cu puncte este doar $449 de persoană. Acestea sunt doar câteva exemple, cu mai multe alte evadări disponibile online din care să alegeți. În continuare, fiind un club de stil de viață, dorim să economisiți bani la lucrurile de zi cu zi, utilizând ofertele noastre zilnice pentru membri, concepute pentru a vă economisi $1000 pe an în zona dumneavoastră locală sau în timpul vacanței, economisind bani pe divertisment, parcuri tematice, filme, restaurante, haine, produse și multe altele. Dar o caracteristică uimitoare care le oferă membrilor noștri liniște sufletească este programul nostru Be Well. Be Well include îngrijirea sănătății cu reduceri la acoperirea medicală majoră sau suplimentară, economisind $1000 anual la prime și acces 24/7. La un medic prin telemedicină, obțineți sfaturi medicale și rețete dacă este necesar prin video sau apel conferință cu un medic certificat de consiliu. Cu coplată zero, fără vizite la cabinet necesare și este disponibil 24/7, 365 de zile pe an. În cele din urmă,
Un alt beneficiu al deținerii Club Viago este că aveți acces la piața noastră exclusivă, precum și reduceri la linia noastră uimitoare de produse. Înțelegem că, în timp ce sunteți în mișcare, trăindu-vă cea mai bună viață, doriți să arătați bine și să vă simțiți bine făcând asta. Cu asta spus, piața noastră online oferă îngrijire personală de clasă mondială, precum și nutriție curată, organică, bazată pe plante și cele mai bune prețuri la produsele noastre uimitoare de wellness și mărfuri de marcă. Am vrut să perturbăm industria și să ajutăm pe alții să experimenteze mai mult pentru mai puțin, așa că am făcut acest lucru absolut accesibil pentru toată lumea. Puteți începe cu abonamentul la clubul nostru astăzi pentru doar $450 și $99 pe lună. Veți primi imediat 600 de puncte și 100 de puncte în fiecare lună cât timp abonamentul dumneavoastră rămâne activ. Acestea din nou pot fi folosite dolar pentru punct pentru a reduce costul fiecărei evadări. Acum nu există contracte pe termen lung. Puteți anula oricând, dar pentru cei care rămân membri ai clubului timp de 12 luni consecutive, veți primi o vacanță gratuită în fiecare an datorită programului nostru de loialitate. Puteți experimenta șederea noastră de 7 nopți la hotel, care poate găzdui până la 8 persoane în peste 1000 de proprietăți. Sau puteți alege să primiți 1000 de puncte suplimentare. Le puteți folosi pentru o evadare sau, în piața noastră de produse, vedeți, loialitatea are privilegiile sale când vine vorba de abonamentul nostru, dar un ultim lucru pe care ne place absolut să-l împărtășim despre acest abonament este atunci când recomandați doar alți 6 membri, Viago va renunța la taxele dumneavoastră lunare. Așa este, atâta timp cât aveți 6 membri activi pe care i-ați recomandat, abonamentul dumneavoastră este gratuit. Sunt sigur că vă puteți imagina că, cu o ofertă de produs atât de valoroasă, nu trebuie să convingeți oamenii că o doresc. Toată lumea iubește deja să călătorească și sunt șanse ca majoritatea oamenilor să recunoască că au nevoie oricum de o vacanță și ar dori să economisească bani făcând asta. Deci, vedeți, cu Club Viago pur și simplu nu există nicio modalitate de a pierde. Primiți cele mai mici tarife angro pentru călătorile dumneavoastră. Fiecare dolar pe care îl investiți poate fi aplicat vacanțelor dumneavoastră și primiți o escapadă de loialitate la sfârșitul fiecărui an și, cu doar alți 6 membri recomandați clubului, nu aveți taxe lunare, iar compania vă oferă în continuare 100 de puncte în fiecare lună pentru eforturile dumneavoastră. Până acum, sunt sigur că puteți vedea de ce prietenul dumneavoastră a fost atât de entuziasmat să se alăture clubului și de ce acest concept se răspândește în întreaga lume pentru a deveni cel mai rapid club de călătorii în creștere din lume. Dar un alt motiv pentru care Viago se răspândește atât de repede este că, în loc să investească în publicitate ca alte companii de călătorii, Viago returnează aproape 50% din venituri către brand, ambasadori doar pentru a împărtăși acest concept. Acum, permiteți-mi să schimb puțin direcția pentru un minut, deoarece această parte este complet opțională. Dar dacă sunteți deschis la ideea de a câștiga mai mulți bani anul acesta decât anul trecut, fiți atenți. Am auzit odată acest citat: orice îți place să faci, fă-l un hobby. Orice îi place lumii să facă, transformă-l într-o afacere. Să fim realiști. Toată lumea fie își dorește, fie are nevoie de o vacanță, nu-i așa? Atunci de ce să nu fii plătit pentru a face ceea ce oricum vei face? Vorbește despre vacanțe uimitoare și economii de stil de viață. Pentru a deveni ambasador Viago și a avea drepturi exclusive de a promova produsele și abonamentul nostru, costă doar $49 astăzi și $99 pe an. Aceasta îți activează propriul site web personal și îți permite să câștigi comisioane pentru fiecare membru pe care îl recomanzi, precum și venituri reziduale săptămânale și lunare pentru întreaga bază de clienți. Acest lucru se întâmplă în întreaga ta organizație de recomandări. Ca ambasador, când recomanzi membri sau vinzi produse, ești plătit. Este atât de simplu. Și partea interesantă despre a fi ambasador este că nu trebuie să faci ceea ce fac eu acum, poți pur și simplu să împărtășești același videoclip cu prietenii și familia ta, iar de fiecare dată când recomanzi un membru, vei câștiga $100. Dar primul tău obiectiv este pur și simplu să obții 6 și să câștigi $600 în comisioane directe? Acum ți-ai recuperat toți banii, afacerea ta este profitabilă și taxa ta lunară este anulată. Discalul aveți mai multe alte bonusuri de câștigat, dar ceea ce entuziasmează pe majoritatea oamenilor este venitul rezidual lunar. Acesta este un venit care vine lună de lună, an după an, pe măsură ce rețeaua ta de recomandări începe să crească. Și, așa cum a spus odată Warren Buffett, dacă nu găsești o modalitate de a face bani în timp ce dormi, vei munci până în ziua în care vei muri, așadar vom lucra împreună pentru a ajuta organizația ta să crească și pe măsură ce organizația ta crește, venitul tău crește de asemenea. Când grupul tău înscrie colectiv membrii loiali ai clubului nostru, ai potențialul de a câștiga $85.000 pe lună rezidual. Avem mai multe ranguri diferite, de la 5 la pătrat la 5.000 la pătrat și de la venituri part-time la full-time. În final, nu există nicio garanție când vine vorba de venituri. Totul se reduce la abilitatea și efortul tău individual. Putem să te învățăm abilitățile,
dar tu trebuie să aduci efortul. Dacă ambasador de brand ne place să spunem că ești în afaceri pentru tine, doar că nu ești singur. Vei avea acces la instruiri online săptămânale cu alți ambasadori de brand, evenimente live în persoană, unde te poți conecta la această cultură uimitoare de antreprenori, împreună cu mentorat personal din partea echipelor de conducere care au un stimulent financiar să te vadă câștigând. Și dacă asta nu era suficient, vei avea acces 24 de ore la biblioteca noastră de conținut înregistrat și la conversații din culise cu liderii noștri în aplicația noastră exclusivă Inner Circle. Amintește-ți, 80% din succes este mentalitatea. Deci cu cât înveți mai mult, cu atât câștigi mai mult. Acum, poate că este prima dată când auzi despre noi, dar îți promit că nu va fi ultima. Decizia îți aparține. Revino la prietenul care te-a invitat să vizionezi acest video și să o păstrăm simplu. Și prietenul tău te va ruga să alegi o literă între A, B sau C. Și înseamnă că vrei doar să fii client pentru a-ți susține prietenul și a te bucura de beneficiile abonamentului, precum și de produse. B. Îți plac atât abonamentul cât și oportunitatea, dar ai câteva întrebări. Și A. Ești gata să te implici total. Vrei să experimentezi ce are mai bun de oferit viața în timp ce câștigi mai mulți bani anul acesta decât anul trecut. Și ești gata să începi astăzi. Și ca A. Ai oportunitatea de a experimenta imediat abonamentul nostru Viago. Din nou, pentru doar $499 astăzi și $99 pe lună. Îți oferă acces la toate experiențele uimitoare concepute pentru a te ajuta să economisești mii pe an și să generezi venituri cu propria ta afacere de ambasador. Și nu uita de călătoria ta anuală doar pentru că ești un client loial. La sfârșitul zilei, misiunea noastră este să colaborăm cu tine și cu mulți alții ca tine pentru a ajuta pe toată lumea să experimenteze lumea și să creeze amintiri de o viață. Așadar, ia legătura cu prietenul tău și spune-i dacă ești un AB sau C și, indiferent de decizia ta de astăzi, dorim să îți mulțumim încă o dată pentru că ți-ai făcut timp să vizionezi acest videoclip. Sper să fiu primul care te întâmpină în club și, mai important, sper să te văd pe plajele lumii